Salutare, prieteni, și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să vorbim despre alăptarea puiilor de câine dacă cățeaua nu are lapte. Acum tot am discutat despre împerechiere câinilor, despre gestație, despre cum amenajăm locul când trebuie să fată cățeaua și mai ales când fată. Sper că ați văzut acele videoclipuri. Acum o să vorbim despre alăptarea puiilor de câine, dacă în caz că nu avem lapte pentru cățeluși sau poate am găsit niște căței și vrem să îi ajutăm. Cu ce putem să-i alăptăm, cum îi alăptăm și cam tot ce v-ar putea ajuta pe voi dacă în caz că vreți să alăptați căței sau aveți o problemă cu alăptatul. O să vorbim imediat și despre lapte. Înainte de aia vreau să vorbim despre puișori în sine când au nevoie de a fi alăptați. Dacă noi avem o cățelușă care, din păcate, ea nu are lapte suficient pentru toți sau, de exemplu, ne-a fătat cățeaua și observăm după 4, 5, 6 ore că un cățel sau doi dintre ei nu a supt, acei căței, vă zic din propria mea experiență, nu o să mai aibă puterea, degeaba noi îi punem la cățea la tâță, nu o să mai aibă puterea să sugă. Atunci noi trebuie să îi alăptăm, pentru că ei alte șanse de supraviețuire nu mai au. Putem iară să găsim din întâmplare căței care noi vrem să-i salvăm și atunci noi trebuie să îi alăptăm. În principiu, cam în mare parte, trebuie să alăptăm cu siringa, pentru că dacă câinele, sau mai bine zis, puișorul de câine este prea slăbit, el nu mai are puterea să mai tragă din biberon, exact cum nu mai are puterea să mai tragă și din țâță de la mama lui, atunci trebuie să îl ajutăm cu siringa. Acolo cu siringa este un pic mai dificil. O să vă arăt imediat exact cum am făcut eu. Din păcate, eu fac acest clip cam târziu și căței mei deja au crescut destul de mari și nu mai pot să-i alăptez acum ca să vă arăt vouă. Eu am crescut deja două serii de la Cora care nu au avut, Cora nu a avut suficient lapte pentru ei și de aia m-am hotărât să vă fac și acest videoclip, poate vă ajută și pe voi. În principiu, în prima săptămână trebuie să-i alăptăm din 2 în 2 ore zi-noapte. Zi-noapte 24 din 24, 7 din 7 trebuie să-i alăptăm din 2 în 2 ore. Dacă noi sărim peste 2 ore și, de exemplu, îi alăptăm la 4, la 6 ore sau noaptea nu ne putem trezi, avem o problemă pentru că cățelușii noștri sunt foarte micuți, sunt bebeluși, practic, și ei poate, dacă ei nu primesc o masă, două și se sare peste, ei poate să intre în comă unde încet, încet o să moară și nu mai putem să-i ajutăm. De aia noi trebuie să fim foarte, foarte atenți la aceste lucruri și trebuie să fim foarte prudenți și trebuie să știm că dacă noi hotărâm să-i alăptăm, avem o responsabilitate mare, dar și pe cealaltă parte este și o satisfacție enormă că am putut să-i salvăm și nu i-am lăsat să moară. Deci, prieteni, din prima săptămână, din 2 în 2 ore, a doua săptămână, din 3 în 3 ore vine alăptatul zi-noapte, a doua săptămână, din a treia săptămână intră un pic mai lejer, că vine din 4 în 4 ore, cam jumate din săptămâna a treia, alăptăm tot așa din 4 în 4 ore și alăptăm și noaptea și după aia încet, încet o să încercăm să-i înțărcăm unde o să le dăm mâncare. Acolo o să fac un videoclip special unde o să vă ajut și o să vă spun tot cum am făcut eu. Atunci, deja din a treia săptămână jumate, nu mai necesită trezit noaptea ca să dăm mâncare la căței. Deja atunci vine un pic mai lejer, să spun așa. Dar până atunci trebuie să-i dăm zi-noapte, zi-noapte. Atunci, din a treia săptămână jumate, practic dacă noi ne punem să dormim la 10, la 11, la 12 noaptea și atunci le dăm ultima masă la căței pe ziua respectivă și dimineața la 6-7 le dăm prima masă pe următoarea zi. Acum o să vorbim un pic despre lapte. Eu am avut o problemă când am alăptat căței, pentru că prima oară când am alăptat, anul trecut, nu am găsit tot timpul lapte. Și aici o să vă zic de Royal Canin. Eu Royal Canin am folosit atunci. Era foarte greu la noi în Timișoara să găsesc
lapte pentru el, deși până la urmă m-am descurcat. Este destul de scump, dar dacă aveți, de exemplu, cățeluși de talie mică, puteți să îi hrăniți lejer cu Royal Canin. Dar deja dacă avem câini de talie mare, medie, de exemplu cum avem noi vișla, atunci este o problemă, pentru că deja din, să zic așa, din prima săptămână, deja pe la sfârșitul primei săptămâni, nu mai ajunge o doză din asta și trebuie o doză jumate și tot crește, unde o să ajungeți la 2-3 doze pe zi și este destul de costisitor. Și atunci eu am găsit un alt înlocuitor, dar atunci, cum vorbim un pic despre Royal Canin, dacă vreți să luați Royal Canin, și deși este foarte bun, este lapte pentru câini, special pentru câini, aici o să aveți 4 pliculețe de câte 100 de grame, sau, o să stați un pic să nu vă mint, cred că 100 de grame, 400 de grame, da, sunt 4 pliculețe, ăsta este gol, nu mai pot să vi-l arăt, ăsta l-am de anul trecut, 4 pliculețe, fiecare pliculeț are 100 de grame și totalul are 400 de grame. Aici înăuntru găsiți 3 biberoane, nu știu dacă se vede aici, găsiți sticluța, vedeți plicurile, sticluța, măsurătoarea și la sticluța aveți capăcel din ăla și 3 biberoane. Cam așa arată, astea le-am folosit, astea le-am folosit și acum, sunt de data trecută, aveți aici astea ce se pun și biberoanele. Și biberoanele unde puteți pune pe sticlă și dacă în caz că vreți să luați Royal Canin, asta e cu totul, dacă nu, atunci puteți să găsiți la farmacii veterinare doar sticluța și cu biberonul special pentru căței. Deci nu este nicio problemă. Și ca și înlocuitor, ce am descoperit eu pe, să zic așa, de la medicii veterinari din Germania și de la forumul și de astea, am descoperit Nan. Știu că o să ziceți că n-are cum, dar eu de seria asta cu Nan i-am crescut. Și la Nan trebuie să fim atenți, să căutăm să luăm Nan OptiPro. Prima oară când dăm la căței, trebuie să le luăm OptiPro numărul 1. Asta deja e 2 când am dat a doua oară. Deci trebuie să le dăm numărul 1 pentru început. Deci startul le dăm numărul 1 și trebuie să căutăm OptiPro, pentru că OptiPro este cu lactoză vegetală, sau cum îi spune, nu este cu lactoză de la laptele de la animal, și că laptele, că lactoza aia poate să facă căței noștri diarie. Puteți să încercați foarte bine dacă aveți de la început să începeți cu Nan OptiPro, dar 1, după ce terminați o cutie, începeți următoarea cutie cu 2. Și cu 2 țineți până când crești căței mari de nu mai au nevoie de alăptare. Nu fac diarie, nu se balonează, nu fac vier, nu fac absolut nimic, deci este ceva înlocuitor foarte bun, care îl găsiți la orice magazin și la farmacie și peste tot. Deci nu este nicio problemă. Dacă ați început întâi cu lapte de căței, să dați la câini, nu mai începeți după aia cu Nan, pentru că nu mai este bine. Dar dacă începeți din start cu Nan, puteți să continuați cu Nan. Dacă ați început cu lapte pentru căței, special pentru câini, nu mai puteți să dați Nan. Deci nu mai puteți să schimbați, pentru că atunci aia fac diarie și este altă chestie. Cu siringa, cu biberonul, nu cred că mare rost să vă zic, pentru că știți, trebuie să țineți sticluța sus ca să fie tot timpul biberonul plin cu lapte. Și așa o să dăm încet încet la căței de mâncare. La seringă este un pic mai dificil, pentru că putem să-i înecăm dacă nu suntem atenți sau dacă ne grăbim, trebuie să ne lăsăm timp, trebuie să avem timp, nervi și alte chestii, prieteni. O să vă arăt imediat, eu nu mai am lapte de că l-am terminat și acesta este gol și n-am mai vrut să cumpăr acum ca să fac acest videoclip, vedeți, este gol. Aproape 20 de cutii din astea am stricat pe 11 căței de vișla și am ieșit, eu zic, încă foarte bine față de laptele special de câini. Și nu numai că este destul de scump, dar nu prea se găsește. Și dacă ai câini mari unde, de exemplu, îți trebuie 2 cutii jumate sau 3 cutii pe zi, nu ai de unde să iei atâtea, nu ai. Am disperat medicii veterinari anul trecut din Timișoara și farmaciile veterinare și tot, ca să caut lapte de câini, pentru că nu prea poți să schimbi și fiecare marcă în principiu este așa, dar nu prea găsești. Atunci
a doua oară. Acum am găsit acest înlocuitor, deci cu mare încredere vă zic, este foarte bun. Acum o să facem un pic cu lapte, nu mai am lapte, v-am zis. Să nu uitați, prima săptămână din 2 în 2 ore, a doua săptămână din 3 în 3 ore și a treia săptămână din 4 ore, unde o să vină un pic mult mai lejer. Deci dacă cățelul este slăbit, nu mai putem să facem nimic cu biberonul, pentru că el cu biberonul trebuie să tragă, exact ca și la țâța la mămica lui, și atunci el nu mai are forță și trebuie să luăm siringă. Aici avem o siringă care am folosit-o eu la căței, de-aia am și luat-o să vă încerc. Este o siringă mică de 3 mililitri sau cum îi zice, este extrem de mică, vedeți cum e în palmă. Acum, trebuie să avem grijă când ținem siringa. Tot timpul trebuie să o ținem așa, strâns, ca să avem control la ea. Eu o să iau, am luat lapte, aici avem lapte normal de pentru noi, n-am luat ceva special, doar vreau să vă arăt un pic. Trebuie să avem grijă, pentru că noi dacă dăm, de exemplu, așa, o să stropesc tot, așa, vedeți, așa, la pui, atunci, în loc să-i ajutăm, noi putem să-i omorâm, pentru că ei se pot îneca. Deci dacă noi nu suntem un pic atenți, putem să-i necăm și noi nu vrem acest lucru, noi vrem să-i salvăm. Dacă cățeaua n-are lapte și noi n-am fost atenți, noi putem să vedem imediat că este un câine slăbit și ea este prea așa și atunci noi imediat trebuie să venim să îl ajutăm. Când aveți o cățea și nu a făta fată prima oră, luați imediat lapte, luați ce trebuie acasă, pentru că nu se știe zi noapte ce se poate întâmpla. Și dacă odată o oră, două ore, trei ore nu suc căței, pot să moară pentru că intră în comă, cum v-am zis la începutul videoclipului. Cel mai bine să fim acasă, mă obișnui, că știu că fată trebuie să am acasă. Când găsim iară ceva, atunci putem să fugim repede la orice marche, să luăm cu o siringă, ne putem face treaba foarte bine. N-avem voie, trebuie să dăm prin picurare. Cel mai bine este, prindem așa, vedeți, prindem siringa așa, în palmă, eu de exemplu pun așa și așa. O țin așa aici, ăsta. Așa. Și o țin în palmă ca să avem degetul mai sus, ca să avem, cum s-ar zice, puterea asupra siringii. Și atunci începem noi să exersăm înainte de a lăpta puișorii prin picurare. Văd acum dacă o să-mi iese și mie. Vedeți? Prin picurare. Pur și simplu câte un pic, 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 așa. Exact așa trebuie să dăm și la căței. Acum murdăresc tot puișorul, așa trebuie să dăm la căței, numai după aia când vedeți că picul așa și prindem noi cât de cât experiență, putem să mărim un pic. Așa trebuie să alătăm noi câinii prin picurare ca să ei să poată să înghită. N-avem voie să facem așa repede, pentru că atunci noi pur și simplu înecăm căței, le intră lapte în plămâni, poate să le iese pe naș, atunci avem alte probleme pentru că ei se neacă. Trebuie să avem grijă, pentru că căței, cât sunt mici și au ochii închiși, 14 zile sau 7 zile, cât e perioada aia de au căței ochii închiși și ei și dorm când mănâncă și nu au, și atunci noi trebuie să fim atenți. Atunci luăm foarte fin de la boticul lui, foarte finuț, așa, către interior și încercăm să îi alăptăm frumos și o să vedem că dacă el nu doarme în timp ce el înghite, noi dăm cu siringa, dăm cu siringa și așa facem la toți puișorii până noi îi creștem. Cu laptele puteți să încercați, că vă zic din propria experiență că este foarte bun, înlocuitor. Se poate să găsiți un cățel pe marginea drumului sau undeva în șan și vreți să-l ajutați, sau cățelușa nu are lapte sau mai multe chestii. Dacă cățelușa voastră are lapte și nu este nicio problemă, atunci nici nu trebuie să vă interesați de aceste lucruri. Dar informativ, dacă nu are lapte sau nu are suficient lapte, sau are prea mulți pui și nu poate să-i lăpteze pe toți, atunci nu trebuie să lăsăm legea naturii, atunci noi putem să îi ajutăm și să știți că cresc la fel de frumos ca și cei care sunt alăptați de mămica lor, la fel de sănătoși și nu există, când ei cresc mare, nu este nicio diferență când noi l-am alăptat cu lapte special de câine sau când l-am alăptat cu înlocuitor sau cum se zice, de lapte, deci nu există nicio problemă. Noi n-am avut la câinii nici diarie, nu am avut nici viermuleț să facă din chestia, din cauza laptelui, dar foarte mare atenție. Cum am mai spus, dacă ați început cu lapte special pentru câini, nu mai începeți cu OptiPro. Dacă n-ați început cu lapte special și trebuie să-i alăptați, optați pentru OptiPro, pentru că se găsește peste tot și este mult mai ușor de găsit.
Sper că v-a ajutat, prieteni, acest videoclip. Următorul videoclip o să-l facem cu înțărcatul puiilor de câine, exact așa cum am făcut și eu, poate o să vă ajute. Sper că v-ați uitat și la celelalte videoclipuri legate de cățeluși, pentru că acum facem de când împerechem câinii până cresc cățelușii mari, bebelușii noștri patrupezi. O să facem așa frumos etapă pe etapă, exact cum am făcut eu practic cu puișorii mei de câine, ca să pot să vă ajut și pe voi în privința asta, sau poate sunteți doar curioși cum am crescut eu căței, pentru că ați văzut că am fost în perioada aia încă ruptă de obosită și încă sunt obosită, și să înțelegeți și voi poate un pic de ce am fost eu atât de obosită. Sper să vă placă, prieteni, acest videoclip. Nu uitați să-mi dați un like și să-mi lăsați un comentariu la ce părere aveți voi. Dacă nu te-ai abonat, nu uita să faci, pentru că nu vrei să pierzi următoarele clipuri faine și interesante care eu le fac. Noi o să ne vedem data viitoare. Aveți grijă de voi, prieteni, până atunci. Numai bine și tot ce vă doriți. Eu vă salut cu respect. Ciao!